Duminică 20 septembrie 2015 și mă aflu în localitatea Florești din județul Prahova, acasă la un tânăr tandem columbofil recent constituit, de un an și ceva, dacă nu greșesc, da? Da, da, da. Este vorba despre tandemul columbofil format din domnii Ovidiu, Manuel Ovidiu și Pascal Cătălin. Vă salut, stimați domn, ce faceți? Bine, duminică dimineața v-am găsit printre porumbei, așteptați porumbei de la un concurs, dacă nu greșesc, da? Cum au fost concursurile cu pui până acum? Cam grele, nu? Peste tot în țară, am înțeles. Peste tot. Cred că este ceva în atmosferă. E o regulă generală, că sunt pierderile foarte mari în comparație cu alții ani, din câte am văzut. Foarte mari. Numai la noi. Majoritatea... Și nu numai pe UCP, și pe FCPR, și pe... Toate grupările din țară au probleme. Cel puțin o etapă catastrofală a fost în orice grupare, în orice direcție, în orice zonă unde s-a... A doua etapă a fost ceva în atmosferă, ori a fost activat scutul, ceva de genul la acolo, am înțeles. I-a derutat foarte mult. Aceeași problemă care a fost și la Columbodram. Da, într-adevăr. A fost și în campionat. Într-adevăr. S-au recuperat din ei. Au venit, dar nu cum ne așteptam. Exact, exact. Ce ne puteți spune despre scurta istorie a tandemului noastră? Când v-ați constituit și pe ce criterii, să zic așa? Vă cunoșteați și dinainte? Da. Vă cunoașteți bine, nu? Avem un sânge de mici copii. Și cum ați decis să puneți bazele acestui tandem? Păi e o lipsă de timp. N-am timp să mă ocup de el. El are mai mult timp, este mai aproape de familie. Noastră știu că locuiți în Italia, nu? Sunt în Italia și timpul nu-mi permite să mă ocup de porumbei. Așa cum, da, exact, cum v-ați dori. Pasiunea este mare și am decis să achiziționez ceva porumbei și să-i aduc la Ovidiu aici ca să putem să facem ceva împreună. Și ușor, ușor. Din câte am văzut eu și poate nu știu tot, dar în ultimile luni, acum, poate în 2015, domnul Cătălin, ați achiziționat multe păsări și foarte multe de valoare, într-adevăr. Am încercat să achiziționez păsări cât mai bune, cu origini cât mai bune, la un preț cât mai redus pentru banii noștri, că nu suntem niște milionari, nu suntem niște oameni foarte, foarte bogați, cum să spun. Nu ducem lipsă de nimic, dar... Exact. Nu aveți milioane de euro ca să investiți în porumbei, nu? Încercăm să aducem păsări cât mai bune, dar cât mai puțin. Într-adevăr. Am văzut că v-ați făcut niște achiziții pe alese, așa, adică ați urmărit atent toate ofertele care au existat la diverse momente de timp și... Special după site-ul dumneavoastră, am fost activ tot timpul. Da, am văzut că v-ați interesat și ne-am consultat. Am sunat, v-am cerut câte opinie, câte părere, ce părere aveți despre porumbelul cu tare. Eu zic că ați achiziționat păsări bune, nu că ar fi luate de pe RRP, dar de exact din locurile de unde le-ați luat, cred că ați făcut achiziții bune. Nu numai de la dumneavoastră, am încercat, cum v-am spus, să luăm la bani cât mai puțin. Da. Ce v-ați luat în special? Viteză de mifond? Viteză de mifond, am adus și fond și maraton, dar special general. Porumbei care sunt pentru... Caută mai mult columbodrome. Asta am încercat pentru să facem. Eu joc în campionat porumbei ce rămân. Adică o serie joacă pe columbodrome și cealaltă serie se joacă în campionat. Avem speranțe mari că anul acesta n-am reușit, din păcate, să avem puișuri din toate perechile care le-am avut la mat. Da, într-adevăr. Am dus pe columbodrome și, din păcate, în campionat s-au mai pierdut de acasă. Așa a fost să întâmple. E un început totuși. Acum urmează o selecție serioasă, sunt convins de asta. Plecasem foarte bine. Deci am avut un start impresionant. Ca în niciun an am avut locul 1, 2, 3, 4 pe lansare. Total lansare. Nu știu să vă spun lansare. 4.500 la 4.500. Da. Au fost mai mult, mai puțin, nu știu, sigur. Dar a doua etapă... S-au strâns porumbei, dar... Dar să știți că pierderile astea și generale au fost, nu numai la dumneavoastră. Da, știm. Și pe rute diferite, și pe Ardeal s-au pierdut foarte mulți porumbei, și pe Ucraina, și pe Bulgaria, care mai zboară. Am încercat să... Am vorbit cu organizatorii care organizează concursurile, am încercat anumite lansări și mai devreme, și mai târzii, am zis că... Va fi o problemă, nu, este ceva... Chestie generală, nu ține de oră și de zi, Din păcate am observat că porumbei sănătoși și vârfurile care au plecat s-au rupt despre spolul... Au
luat altă direcție. Ne-au sunat oameni din zona Moldovei, din Bacău, din Piatra Neamț. Dom'le, au intrat porumbei pe aici, sunt o grămadă porumbei, ce s-a întâmplat? A sunat un om din Bacău, au intrat 6 porumbei într-o seară la el în balcon. Și nu are porumbei om. Curios, da. La o etapă, 6 porumbei, tot cu cipuri, au intrat acolo la el în balcon. Da, vă dați seama ce a fost. Un domn din Piatra Neamț, ține să-i mulțumim pe această cale. A fost foarte, foarte deosebit acest om. Și l-a trimis un porumbel care a intrat la dumnealui, l-a trimis prin poștă. A plătit dumnealui și... Și transportul. Și curiat, tot. Nu l-am așteptat, l-am întâlnit până acum. Deci, și pentru noi acest om a fost foarte... Da. Ținem să-i mulțumim pe această cale. Pentru la anul ce planuri v-ați făcut? Câte pe regla matcă? În ce proporții viteză demifond? În ce proporții fond, maraton? Am înțeles că domnul Ovidiu intenționează să-și reconstruiască aici crescătoria, să-i dea alte dimensiuni, nu? Da, mai facem un compartiment de pui și vechea mea, de unde am plecat cu porumbei, vechea crescătorie, vreau să fac un lot de fond și maraton spre să-i joc natural. Da, da. Adică încep pe văduvie câteva etape și până îi las natural când încep etapele de fund și maraton. Și când vă apucați de crescătorie? După ce termină zborurile cu puii, bănuiesc, da? Da. Am vrut să mă apuc mai din timp, dar tandemul a zis, am început, haide să nu ne oprim suntem din... jucători și e păcat. Da, corect. După un început adică într-un de fel, eu m-am speriat de câteva etape ca să mă pronunț așa, deci... N-am avut atâtea pierde la o etapă, să pierd 40 de pui la o etapă, n-am pierdut când am porumbei. Da. Am zis, nu e posibil așa ceva. Știu că a fost mare catastrofe în toamna asta, într-adevăr. La prima etapă, în 30 de minute, așa, în mare, am strâns 77 de pui. Nici o pierdere. Nu, am avut o singură pierdere. A fost o singură pierdere. A fost o singură pierdere, da. S-au strâns pe antrenamente individuale făcute de noi, chiar și la bucată, la 60-70 km la bucată, fără pierdere. La două zile duceam... Vă dați seama că de la a doua etapă ne-a speriat. Ne-a speriat rău, adică n-am pățit așa ceva. Deci puii erau într-o formă de... Nu am văzut de când sunt în sportul ăsta. Bine, sunt recent, m-am apucat recent, dar... Pasiunea așa asta știu că o aveți de mic, da. Da, am ținut legătura tot timpul cu băieții și nu s-a întâmplat niciodată așa ceva. Să fie într-o formă maximă. Este diferită ori atmosfera, ori clima, adică... Da, probabil oriceva. Sunt niște perturbații în orientarea lor, bănesc, niște perturbații foarte mari, pentru că un porumbel care se află într-o formă deosebită nu are probleme de penaj. Nu e explicabil faptul că se pierde și nu mai revine. Și v-am spus, au făcut experiențe drastice, antrenamente drastice am făcut cu ei. I-am dus la antrenament dimineața, chiar i-am dus câteva zile la început de concurs, la prima etapă și seara și dimineața îi duceam. Da, deci au fost antrenați foarte bine. Da, i-am dus la 40 și ceva de kilometri, da. Haideți să vorbim puțin și despre viitor. Spuneți-ne ce planuri v-ați făcut pentru 2016. Cam câte perechi ați vrea să introduceți la matcă? Ce cupluri să faceți dacă ați început să vă gândiți deja la perechi sau încă nu? În matcă, momentan, am 23 de boxe, vreau să le ocup pe toate. Da. Și lucrez la cealaltă crescătorie care este să-mi fac câteva cupluri fond maraton. Da. Momentan suntem puțin cam aglomerați la matcă. Dar acum după ce se finalizează sezonul de zboruri cu pui, nu o să faceți o selecție așa în funcție de rezultatele pe care le-ați obținut cu produsii din ei? Da, adică... facem și selecție în funcție de rezultatele care rămân cu pui și... Bă, dați seama, cine a rămas de un an? Puneți că dacă ați avut perechi 2-3 ani de zile și... Anul ăsta, alți porumbei... Linii multe noi, anul acesta trebuie să-i testăm. Mulți tineri și n-am apucat să scoatem din ei. Da, într-adevăr. Abia la anul să intre la reproducție. Da. Și suntem foarte aglomerați și... Încântați suntem, adică nu ne-au dezamăgit. Nu v-au dezamăgit, da. Nu ne-au dezamăgit, pentru că fraților care i-am dus pe Columbodrom, cum v-am spus... Au confirmat. Primii patru care au fost pe campionat pe lansare, fraților au fost și pe Columbodrom, dar
n-a fost am mai pățit-o și acum un an tot pe Columbodrom la fel. Ce am dus pe Columbodrom, am jucat anul ăsta în palmares cu ei. Am pierdut palmaresele la maturi. Chiar exact asta vreau să spun. Odată cu constituirea la maturi am tandemului... făcut un sezon bunicel, am făcut eu niște greșeli care mi le asum. Cu spormei la antrenament. Am mers o distanță foarte mare, o căldură foarte mare și am omorât jumate din locul de femeie. Mi-am dat seama, am plecat cu un prieten bun, cu natul meu, am plecat la antrenament, o căldură de 30 și ceva de grade, 40 aproape, și da. N-am deschis portbagajul deloc. N-am dat drumul la aer condiționat, aveam copiii cu noi. A, și s-au plumbeii lui n-au avut nimic, au fost jos, ai mei au fost deasupra și mi-au murit niște porumbițe de mare valoare. Vă cred. Deci erau porumbeii mei de bază, la fond, la maraton și aveam două femele la viteză care erau, au fost și pe în expoziție la Câmpina și... Concurența acum e aici pe zonă, știu că e de la an la an mai puternică, nu? Vreau să vă spun... Adică e unul dintre cluburile foarte puternice din cadrul UCPR. Da, nu vreau să mă laud, dar credeți-mă, au venit niște crescători acum în zonă la noi, în club la noi, cei mai buni, care erau la un club de la Bărtășanca și au venit. Deci concurența... S-a întărit foarte, foarte mult clubul și este foarte... Da, știu că ești ca și numeric și crescător și porumbei. Cei mai buni care sunt la zona aici, la noi, care a jucat, jucăm cu domnul Inăchescu. Care nu are nevoie de nicio prezentare. Da. Da. Super campion. Jucăm cu domnul Mitrescu, jucăm cu domnul Narcis Cioblea, jucăm cu domnul Precup. Da. Crescător care joacă foarte bine. Domnul Iacob Grigori, Măcău Victor. Sunt niște crescători care, nu trebuie să mai spunem, participă în expoziția an de an. Foarte bun, foarte bun. Dar am reușit. Și Tănase Mădălin a reușit anul ăsta un porumbel ce n-a reușit multă lume, cred eu. L-a scos din toată... Despre Italia ce ne puteți spune, domnul Cătălin? Știu că dumneavoastră urmăriți atent și sportul columbofil. Da, am mulți prieteni care sunt stabiliți acolo în Italia. Unul dintre ei, Cosmin Matei, care participă și pe Columbodrome și în campionatul de acolo. În zona unde sunt eu, în Sicilia, Nițu Robert, sunt prieten cu dumnealui, doar că nu mai particip acolo. La zborurile în campionat, asta e doar pe Columbodrome. Dar în zona în care sunt eu, în Sicilia, suntem jos de tot. Jos, da. E concurența mai slabă, pentru că nu avem practic unde să jucăm. Practic sicilienii, să zic așa, ar zbura din nord în sud, restul Italiei zboară din sud în nord, nu? Da, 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 exact așa. Și zona mai dezvoltată din punct de vedere columbofil, cred că e nordul. Este nord Italiei, acolo unde este domnul Carboni. Da, da. Nu mai trebuie să povestim nimic de dumneavoastră. Da. Cunoaște toată lumea. Și în zona mea, acolo, am câțiva prieteni români care se ocupă de porumbei, dar v-am spus, participarea este mai redusă. Deci nu se compară cu România, nu? Din punct de vedere... Da, sunt altă climă, este cu totul altceva. Cu toate astea, da. Curenții de aer, insulă, fiind o insulă Sicilia, este înconjurată de apă și curenții nu bate în aceea, într-o zi... Da, pe aceeași direcție de prea multe ore, nu? De mai multe ori se schimbă vântul. Da, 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 și într-adevăr. Este foarte, foarte greu să zbori. E dificil să crești porumbea. La 300 de kilometri. Cum ar fi la noi în zbor la 700 sau 800 de km. Foarte, foarte da. Adică, e zbor de la nord la sud, cum a spus dumneavoastră, e aceeași luptă care o avem pe Muntele sau pe Moldova. Dar nu se strâmbă. Da, da. Vin foarte greu. Și căldură mare acolo și curenții... Liniile de viteză de mifon nu prea fac față. Da. Decât liniile de fond și mare. Și mai participați duminica când au concurs, vă mai duceți pe la băieți, așteptați pe rumbei? Da, pe la Cosmin, cum a spus că Cosmin Matei este un prieten foarte bun. A făcut achiziții foarte, foarte mari, de bani foarte mulți și ușor, ușor o să vadă și la el. Eu urez mult succes pe această cale și ce pot să vă spun. Domnul Petrița. Domnul Petrița e în Grecia, din coace, un alt reprezentant, de, într-adevăr. Este foarte bun. De. Comunicarea dintre noastră columbofilă, cum e în timp? Am înțeles că vorbiți toată ziua la telefon, nu mai indiferent de... vorbim cu soții.
Vă cred. Dacă nu comunicăm, nu avem de ce să... Trebuie să ne sfătuim, să ne... Dacă am plecat la un drum împreună, nu poți să-l tragi unul stânga și unul dreapta. Da, exact, exact. Dacă merge așa, nu mai face nimic. Eu am încercat, cum v-am spus, am încercat să aduc cât am putut eu de mai multe linii. Da, de la mai mulți crescători, de la crescătorii crescători consacrați. Foarte bune. Avem porumbei de la cei mai mari crescători. Acum... Bănuiesc că acum o să trebuiască o perioadă să vedeți și pentru adaptarea lor, da, pentru climatizarea lor, exact. O să apelăm, vreau să revin la... Mulți s-au au confirmat de la prima strigare, vreau să spun. O să apelăm la dumneavoastră să facem o selecție, că avem mai mulți frați, surori. Am adus, am încercat să aduc o familie. Posibil mai mare. Posibil să fie și câteva cupluri, dacă nu ne încadrăm pe compartimente, să o să apelăm la dumneavoastră să le scoatem la licitație. Sigur că da. Că nu avem spațiu. Nu... În lipsă de spațiu, nu de mai spațiu. Nu am apucat să scoatem nimic și... Da, și anul ăsta la fel. El a achiziționat foarte mulți porumbei, foarte mulți, și aglomerația... Nu face bine, exact. N-am putut să scot atâția pui cum ne-am dorit. Am câteva cupluri celebre, cum se spune, de la oameni foarte... Consacrate, da. Consacrați ca și crescători, ca și zburători, ca toate puncte de vedere. N-am reușit să scot pui din ei. Cu toate că sunt tineri, au fost foarte aglomerați. Am scos acum pe toamnă când am rărit un pic. Am mutat din celelalte... Și din cei care i-am scos, mulți au dispărut de acasă. Eu n-am apucat să intră în nici. Dacă, dacă aglomerați în crescătorie, nici ei nu se simt foarte bine și atunci... Nu, ei n-au fost aglomerați, dar la matcă... La matcă, da. Dar au mai dispărut de acasă, nu știu, originele bune... Se mai dificile câteodată. Se mai greu, nu știu cum, da. Din ce cauze. Da, au fost niște linii care au dispărut amândoi acasă. Vă cred. 2016, din punctul meu de vedere, din câte văd, cred că o să fie un an dificil pentru noastră. O să fie multă muncă. Pentru că porumbei noi... Și așteptările sunt mari, să zic așa, nu știți exact cum vor reproduce, ce vor da, cum vor da. Ne-au dat speranțe, zborurile de toamna asta, în special prima de etapă, ne-au dat niște speranțe foarte mari. Da, deci în condiții normale de zbor, să zic așa, porumbei s-au comportat foarte bine. În 10, niciodată, la nicio etapă n-am lipsit în primii 10 cu pui până acum, adică vă dați seama. Acum a fost catastrofa asta, de la Caplanii, da, a fost un pic mai greu, dar mergem înainte. Deci n-am lipsit, am avut rezultate și la maturi am avut rezultate, cu toate că v-am spus, am pierdut toate palmaresele la crescători. Eram foarte bine pe club la crescători. Știu, erați poziționați. Reluat, am făcut andemul cu domnul Cătălin, eu am jucat cu băiatul meu și am pierdut toate palmaresele. Dar nicio problemă, am câștigat și anul ăsta și fără palmarese. Și vom câștiga, deci nu suntem... Mergem, nu ne dăm bătut. Avem speranțe foarte mari, v-am spus. Avem mulți porumbei care n-au putea să facă. Și eu cred, împreună cu Ovidiu, că o să avem rezultate din ce în ce mai bune. Păi eu vă știu pe amândoi, doi crescători, doi columbofili foarte pasionați, da. Și foarte ambițioși, cu domnul Ovidiu aici, cu foarte multă putere de muncă. Am reușit și rezultatele n-au cum să nu vină. Și maraton și mare fond cu un porumbel cu un yearling. Deci da? M-a impresionat, era un porumbel care de pui a venit de la Nicolaev, atât a clasat, de tânăr, doar Nicolaev. Îl aveam de la un prieten, mi-a dat cadou, a plecat în Belgia, domnul Dani Lina, e o linie de Josh Carteus de la domnul Marius Andrei. Da. I-am dat speranțe, adică n-am putut să-l elimin, pur și simplu că... Da. Nu era frumos și am spus nimic, trebuie să fac ceva. Doua, nu a clasat nimic. Dar la primul maraton a avut locul 4, la fondul de 700 la Vilnius, că a avut locul 4, la Nicopol a avut locul 2, locul 1 și 2 am avut eu, locul 1 și 2 detașat de club. El a avut locul 2, același porumbel, și la Pokorovski a luat locul 1. Super, același părumbel. Numericul l-a departajat de, cred eu, de expoziția națională. Cred eu, nu știu. Momentan nu știm general. N-a ieșit centralizarea, da. Orice caz, pe club, în mare parte, e locul 1 la marefon, la maraton.
m-a impresionat. El n-am pușcat la nicio etapă. Deci am pușcat 3 etape care după 700. Da. Și a luat niște locuri fruntașe. Îmi dau seama, locul 1, locul 2 și locul 4. Mare lucru cu Iannu, care el cu un an în urmă era 0. Da. Da, da, da. 0. La toamnă, după ce o să-și încheie năpârlirea, poate îi facem și... I-am lăsat acum o serie de pui să scot lui domnul Dan. I-am promis să fiu corect cu dânsul. Da, normal, sigur. Mi-a spus, după ce a văzut rezultatele, zice, vreau să-mi scot și mie o pereche de pui pentru reproducție. I-am dat drumul la năpârlire pentru că el a jucat vădu. Și... cum am... Marea năpârlire. Ce da, da, da. În finalul... Da. Și mi-a apucat de... Pescătorie, sunt mai rămâne de viitor. Sunt, nu? Ce așteptări aveți de la 2016? Ca și rezultate la categorii, mult, nu? Mult, avem mult de muncă, avem, am spus, foarte multe perechi la marcă. Perechi noi? Vă dați seama, ce oameni au venit la noi în club acum, ca să jucăm. Știu că sunteți niște oameni, niște columbofili de bază în cadrul clubului și al zonei aici, într-adevăr, într-adevăr. Viitor, eu nu știu dacă o să vin în România și anul ăsta l-am ajutat pe Ovidiu la concursul de pui din această toamnă. A fost altceva. S-a văzut diferența. Da, unde-s doi lucrezi altfel. Într-adevăr. Din păcate el o să rămână singur în primăvară și o să fie puțin mai greu, dar mergem înainte, nu avem ce să facem. Nu, o să mă rezum la un numeric mai mic ca să pot să am grijă bine și... de ei. Marca, vă dați seama că nu putem să facem acum o selecție în formei care a adus acum un an. Nu avem cum să umblăm la ei, pentru că... Nu știu, am adus anul ăsta, doar că sunt de anul trecut. Da. Anul ăsta am adus, am băgat direct în Marca și am spus de... V-am spus, n-au rămas mulți pui. N-am avut pui decât am plecat din 30 de perechi, 33 de perechi, de perechi la Marca. Am avut doar 77 de perechi. Da, puțin, într-adevăr. E, 77... pentru prima etapă de campionat, avem seria a doua, încă văd 25, da. Și am dus pe Columbodrome 23. Da. Am scos ceva puișuri, dar nu mulțumitor cum ne așteptam. Da. Niște cupluri care n-am putut să le verificăm, adică n-am putut să testăm niciun pui din ele. Deja da, păcat, e practic, serie... eu n-am pierdut, da. Seria a doua, da. Pentru perechea respectivă, pentru perechea respectivă. Da, nu încercăm. Cum v-am spus, ne-au dat speranțe și mergem înainte, mai multă muncă, mai serios suntem, ambițioși, multă muncă. Ați investit mult și în achiziții și în pregătirea lor. Am avut și timp, am fost amândoi și ne-am ocupat cât de cât de ei. Și eu cu curățenie. Mi-am luat o vacanță prelungită anul acesta, tocmai pentru... Al sprijinirea, da, da. Am da. Fost în vizită, l-am dus la majoritatea căscătorilor care și-a dorit și unde a fost în zonă și unde a vrut să ajungă. Am fost și la domnul Sorin Florea, chiar ieri am fost la dumnealui. Îi mulțumim pe această cale, ne-a făcut 3 super porumbei, ne-a făcut cadou. Super. Din linii foarte, foarte... Un om de nota 10. Dragă. Un om foarte, foarte deosebit. Am rămas impresionat de ce am văzut acolo. N-am fost nicio crescătorie să rămân așa impresionat cum a rămas. Într-adevăr, are toate condițiile și porumbei de foarte bună calitate. Am rămas marcat. Da. Am fost la crescători mulți, și pe afară, și în țară, în toată țara, pe la toți crescătorii care joacă foarte bine, și FCPR, și UCPR, și FRSC. Cei mai buni crescători din țară la noi, da, la domnul Florea a rămas. În punctul meu de vedere, este una dintre cele mai puternice crescători din Europa, nu din România. Într-adevăr, păi s-a și investit enorm. Acolo s-a investit enorm în ultimii ani. Da. Este un material vis, genetic ceva de vis și mai rar. După inima dânsului. Este un om cu un suflet foarte mare. Mare. Și urăm mult succes pe această cale și multă sănătate și dumnealui și tatălui dumnealui. Da, da și la... Este de nota 10 pe dânsul. Nota 1000. Aici punem punct intervenției noastre. Prima intervenție. O să mai trecem în toamna asta, domnul Ovidiu, dacă ne permiteți pe aici, după ce vă veți finaliza crescătoria, cu toate instalațiile, o să... Facem o ventilație mai bună. Într-adevăr. Și o să-l mai hrănim pe domnul Cătălin cu materiale video de aici. Da, o să filmăm, să le
să le postăm ca să vadă eu cum a ieșit și crescătoria. Acum tehnologia ne dă voie să facem multe. Într-adevăr, exact. De zi de zi, spun, mai făcut o poză, mai făcut o aia. Mai trimitem imagini cu cuplul respectiv. I-am filmat toate antrenamentele, i-am filmat cum zboară pui acasă, i-am filmat când îi hrănesc, când tot, i-am pozat, i-am arătat, i-am făcut poză pe fiecare porumbel în parte. Vă dați seama, m-am pus în situația lui dacă eram și eu. Da, într-adevăr. Așa eram și eu, să stau departe de ceea ce îmi place și iubesc, așa și el își mai... Este foarte rău, nu avem ce să facem. Poate în perioada următoare. În perioada următoare eu sper să vin și eu acasă, să mă stabilez din nou aici. Ca să nu pot să spun în Italia, casa mea este aici. Da. Așa o să rămână oriunde m-aș duce în lume aici, o să fie casa mea și... Atunci rezultatele cu siguranță vor fi... Vor fi mai bune. Mai bune. Dar oricum noi avem speranțe și așa. V-am spus, ne-au dat speranțe. Nu muncim degeaba, rezultatele se văd. Se văd, exact. Și de la an la an o să fie din ce în ce mai bine. Promiteți? Muncă, da, promite. Da. Așa, și așa vă vreau. Din ce în ce mai bine. Vedeți că atât eu cât și vizitatorii site-ului nostru vor fi cu ochii pe dumneavoastră și pe rezultatele pe care le veți obține. Și trebuie să faceți... Concurența e foarte mare. Concurența e, exact. Să țineți strocul, da. În primul rând, noi pentru noi muncim. Pentru pasiunea noastră și dacă o să avem, o să culegem roadele, cum se spune, atât mai bine. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitate, vă felicit. Vă mulțumim din suflet și vă mai așteptăm pe la noi. Așteptăm oricând doriți dumneavoastră și... Multă baftă vă doresc. Să duceți în continuare acel site. Datorită site-ului dumneavoastră am intrat în acest sport. Da? 4 ani de când urmăresc. Primul, când am... legat pe net și am scris Porumbei Voyageur, primul site a fost al dumneavoastră și... Dar bănuiesc că v-a și plăcut în continuare, dacă ați rămas un fervent vizitator al său. Apare mereu câte ceva nou, informații, tot ce avem. Asta încerc să pun, exact. Un site foarte, foarte actualizat, foarte zi de zi. Și promovat și cu noi și achiziții după site-ul dumneavoastră fără probleme. Multă sănătate și multă putere de muncă în continuare. Vă mulțumesc și eu. La curent tot timpul. Dacă avem sănătate, facem de tot. Exact, domnul Ovidiu. Cu stimă, toate cele bune vă doresc. Vă mulțumim, vă așteptăm pe la noi. Cu stimă, numai bine.